În sala de sport a stadionului municipal Rova Roșiorii de Vede s-a desfășurat Cupa de Vară Atac Ogeki, ediția a 3-a la Karate Kyokushin. La concursul organizat de clubul Atac s-au înscris 150 de sportivi din toată țara, participanți la întrecerile de kata și kumite. Primii clasați la fiecare întrecere au fost recompensați cu premii, medalii, cupe și diplome oferite de organizatori. Competiția a fost grea? De cât timp te antrenezi? La întrecerea de kata, pe primele 3 locuri s-au situat sportivii Mihai Mitea, Alexia Văduva și Maria Georgescu, iar la kumite câștigători au fost sportivii Gabriel Melinescu, Alexia Văduva, Teodor Mitroi și Carla Mișcu.